de pe acest canal. Astăzi suntem aici pe un ce culoare alegem? Alabama, portocala, blue. Așa, suntem aici pe fotbal direct. Am băgat în rundă. Mie nu-mi place fotbalul, dar na. Știu că e fain puțin așa fotbalul, nu mai joc pe la când mai e așa. Eu sunt aici cu echipa asta. Nu prea înțeleg fotbal, adică eu nu știu fotbalul, dar na, fie. Eu nu știu să mă joc deloc, nu știu să mă joc fotbal absolut deloc, dar uite că acum știu. O să mă învețe jocul. Oh my god. Stai să-i dau pumn. Oh my god, nu, să nu dai gol. Fugi după minge, Cui, hai că am dat gol, dacă am dat. Unde-i mingea? De gol. Nu, unde-i mingea? Minge? A, uite aici. Vino ca! Vino! Nu! Hai că am dat! Nu! Nu! Go da gol! Bere! Nu! Ok. Bravo, bă, bravo. 3, 2, 1 și start! Oh my god! Nu! Ce cu mingea aia? Avem un portar de tătă. Nu mai zic ce. Că dacă zic ce... Nu! De ce? Vai! Bă, suntem bătuți la minte toți! Pot să jur. Și bun venit. O intrat ceva pe noi. Oh my god! Stai, nu știu ce se întâmplă. Oh my god, ce-am dat cu mingea aia, mi s-a mișcat ecranul. Eu am dat șutul ăla, pot să jur. Power shoot. Hai că am dat. Wow! Mingea aia a fost blocată din cauza mea. Dai, bravo tati, bravo. Dai. Nu că murim, nu, dai. Eu că îl bag eu singur în poartă mingea. Dai gol. Dai șut. Șutează-l. Vai, ne batem pe mingea asta. Ia. Vai, ferească-mă. Vin minge. Vin după tine. Dă-le, bagă-le coș. Nu. Aia din echipa roșie sau albastră, a nostru. Dacă e a lor. Ce șutii, dede. Lua mingea foc. Deci, băi. Bă, nu te băga pe mingea mea, asta e mingea mea. Ia și tu o cumpără și tu o minge. Oh my god. Unde-i mingea? Bro, unde-i mingea? A. Me and my money. Nu știu cum. Nu prea știu la fotbal. Ok. Ce am dat un șut. Dai. Oh my god. Nu. Tipul ăla stă a farma. Ce am dat? What? Ce-a fost aia? Ce? Bă, ce-a fost aia? Nu! Bă, ce se întâmplă pe fotbalul românesc? Oh my god. Bum! Hai că bum dacă bum. Dai șutul. Unde s-a dus-o? Minge? Unde ai dus? Vai, cu mingea vieții. De ce mă sperie că aș putea să-mi iau o minge în cap? Sau orice, dar... Nu. Frași că mă duc. Nu, că bag sigur mingea în poartă. Am zis, nu mă pricep deloc la fotbal. Nu băga în poartă. Nu, ce-a bubuit aici. Eu am băgat-o. Sau nu? Am băgat-o. Dar stai, eu pot să apar aici? Pot să apăr. Eu apăr aici. Doamne, se mai joacă doar unul pe teren.
Du-te tu, eu rămân aici în poartă, eu apăr bine. Close. Eu acum văd ce se întâmplă aici. Să le dăm o bombă. Le-am pus o bombă. What? Pot să pun un perete. Să-i din ce echipă? Am pus perete. Și acum se push. Se push! Foc! Foc! Și le-am dat. Băi, eu ard, stai! Du-te! Bă, lăsai mingea în fața mea și fu aici. Oh my god! Da-te, bă! Nu! Nu pleca, minge! Aoleu! Nu! Vai, chiar! Oh. De, bagă, avem 1-3. Nu, mingea vieții. Nu! Mă duc în port. Am câștigat noi sau? Am câștigat trenul. Unde e mingea? A doua rundă. Oh! Steagul României! Bro! Bun. Unde-i mingea? A, uite acolo. Vreau ca oficial mingea să fie. Unde-i mingea? Stai, bă! Unde-i mingea? Nu, că deja bagă golul. Oh my god! Ok, nu înțeleg nimic. Vreau să fac o chestie. Dacă mă lasă, e ilegală chestia asta. I'm crying. Da. Bun! Muriți! Ce le-am omorât! Țacă! Na, bun. Îi faci jocul ăsta? Cred că o să facem și al doilea episod. Deci, cum v-am zis, eu nu mă pricep deloc la fotbal. Dar nu pot să alerg de undeva. Oh my god, mi-a sărit aia în față. Minge. Holy smokes. Unde-i mingea? Ah. Mă bate mingea la cap. Unde-i mingea, bă? Uite aici. Hai, dai, frate. Ce-o dat-o? Stai că ăsta e a nostru. Dai. Ora și tu dai, de numai te spargi, te duci de te spărsă. Oh my god. De data asta o să vreau să stau în poartă. Cineva acolo cu punct roșu. Oh my god, deja gol. Eu stau în poartă. A intrat cineva pe noi sau mi se pare? Îi face de cu pumnul în cap. Așa, stau în poartă. Că mă gândesc bine, știi că e plictisitor să stai așa în poartă. Nu prea faci nimica până vine mingea la tine. Și acolo e foarte interesant că acolo mai zic și eu, da. Aici e cam plictisitor, da, în fine. Meniu. Bă, eu dorm aici lângă mine. Dai, aruncă în spațiu să-i fie minge. Să-i fie mingea rău. Ce-am dat-o? Am dat-o cu foc, cred că i-am dat pase. Știți, eu nu mă pricep la fotbal, deci v-am zis. Dacă zic chestii greșite, habar nu am. Uite mingea. Uite acolo mingea. Hai că-i dau eu un pumn. Dă-i pumn. Am zis pumn la minge. Până
aici suntem, level 2. Până aici suntem settings. Nu asta. Close. Jocul e fain, jocul e fain. Customizate. Așa, perfect. Așa. Stă să fie noapte. Fain jocul, sincer, e destul de fain. Dar acolo ce se întâmplă ea? Să mâncă pe minge? Unde-i mingea? O întrebare, că nu mai văd mingea, nu mai văd nimica. A, uite mingea acolo, o văd. Dar decât să fie așa de plictisitor videoclipul, o să mă duc și eu aici. Vin, băieții, vin! Dă-i! Așa! Dă-i, nu! Du-te! Nu! Bă! Mi-a făcut mingea schemă. Dă-i, rupe mingea! Sparge mingea la băiatul. Unde a aruncat-o? Eu am aruncat-o mingea aia. Ce pot să zic? Și cred că acesta a fost episodul de azi. Nu uitați să dați un like, subscribe, share. Dacă nu se termină aici videoclipul, credeți că v-am speriat, știu. Oh my god, nu! Nu că intră poartă. Oh my god, lasă că-i dau eu shoot. Bun, unde-i dă la gol? Nu! Așa, bine! Nu îndrăzni fițat mingea să fie gol! Așa, 30 XP. Holy moly! Level 3 up! Pice la fotbal. Ok. Bă, dar ce greu e! Ce mă băduse la unda? Da, asta. Roșie. Păcat. Și dacă acesta a fost episodul de azi, nu uitați like, subscribe și un share. Pa!